Bună dimineața! Mă numesc Petruța Ionescu și reprezint Partidul Grupurilor Minoritare din SNSPA. Ce v-a determinat să deveniți membru al acestui partid? Vine dintr-un vis al meu și anume acela de a reprezenta anumite interese și dorințe și visuri. Pentru că trăim într-o lume atât de diversă, cineva trebuie să facă ceva pentru studenții din SNSPA, mai ales că e o universitate mai mică și e foarte incitant așa să vorbești cu toată lumea și să adun gânduri. Mai precis, ce obiective aveți? Obiectivele noastre se leagă de, să spunem, problema diversității, pentru că noi plecăm de la o premisă simplă, și anume că nu mai trăim într-o lume a majorității relative sau absolute, adică până acum partidele în termenii aceștia lucrează. Noi dorim să vorbim în numele tuturor acelor grupuri minoritare care până acum nu și-au auzit glasul. Practic, vrem să organizăm tot felul de activități pentru aceste grupuri minoritare, să aflăm ce dorințe au, ce preocupări, cum îi putem ajuta. În cât timp credeți că veți atinge aceste obiective? Obiectivele, în principiu, sunt pe termen lung, însă sunt destule obiective care pot fi atinse pe termen scurt. Gen, dacă mergem cu anumite chestionare printre studenții din SNSPA, sunt sigură că putem afla destule lucruri și, de asemenea, putem începe și anumite proiecte prin diferite activități extracurriculare, gen mers la teatru, mers la un film, organizat o cafenea a studenților și așa mai departe. Aveți mijloacele și resursele necesare pentru a atinge obiectivele? Mijloace există, resurse mai puține, însă prin ambiție și forță și. Care este electoratul dumneavoastră țintă? Electoratul țintă este toată lumea din SNSPA, ca să spun așa, pentru că toți sunt diferiți. Nu avem un anumit public țintă, toți studenții sunt ai noștri. Sloganul campaniei dumneavoastră este? Pune punctul pe diversitate. Am înțeles. Și ce motive ar avea alegătorii ca să vă voteze? Păi, motivele sunt simple. Toată lumea dorește diversitate, toată lumea dorește să se regăsească într-un mediu ambiental care să le ofere resurse pentru a-și îndeplini scopurile. Toată lumea vrea distracție, bună dispoziție și noi credem că le putem îndeplini. Doriți să le transmiteți un mesaj în mod special alegătorilor? Bineînțeles. Alăturați-vă nouă, dacă aveți ceva de spus. Diversitatea este punctul nostru forte. Toți venim cu un background cultural diferit și nu trebuie să ne ferim de lucrul acesta. Prin ce mijloace ați decis să vă faceți public sloganul dumneavoastră? Bineînțeles, echipa mea pregătește afișe, pregătește o lansare de campanie și, bineînțeles, alte surprize pe care le păstrăm. Dumneavoastră vă ocupați de aceste... Împreună suntem o echipă. Am înțeles. Dar ce impact credeți că are presa asupra... Presa sunt prietenii noștri. Adică au impact foarte mare și ei vin cu imagini și ei vin cu vorbe și atunci e normal că impactul este foarte mare. Dar care credeți că ar fi punctele dumneavoastră forte? Puncte forte, eu zic că am destule. De obicei nu sunt o fire care îmi place să mă laud, să zic așa, dar lumea din jurul meu simt că mă apreciază, sunt stăpână pe mine, hotărâtă, ambițioasă. Acestea ar fi. Dacă ar fi să faceți o alianță cu un partid, care ar fi acela? Deocamdată lucrurile acestea rămân pentru noi, însă cu siguranță o să aflați pe parcursul campaniei. Am înțeles. Care credeți că sunt punctele forte ale adversarilor dumneavoastră? Sunt adversari puternici, care vin cu idei puternice, însă noi suntem și mai hotărâți și... Am înțeles. Dar dumneavoastră aveți puncte slabe? Deocamdată eu nu zic că am nici punct slab. Dumneavoastră ce ziceți? Eu zic că nu. Care considerați că sunt cele mai importante mijloace de comunicare cu electoratul? Presa e un mijloc de comunicare, ziarul, articolele, cam filmulețele de genul ăsta pot fi un mijloc de comunicare cu electoratul. Dar, bineînțeles, contactul direct, adică ieșirea în public și discutatul cu oameni. Care sunt sursele dumneavoastră de venit? Sursele mele de venit sunt confidențiale. Însă acestea vor veni pe parcurs. Avem de gând să discutăm cu oameni mai importanți din SNS
SPA, să le cerem sprijinul, fie că este unul material, financiar cu bani, fie că cu sprijin moral, acesta va veni pe parcurs. Ați putea să-mi spuneți ce sumă de bani ați investit în campanie? Nu am făcut încă o centralizare a ceea ce am investit, însă în cazul în care doriți informații, acestea pot fi oricând solicitate. Credeți că unele partide încearcă să manipuleze electoratul? Nu mă pot pronunța în acest sens, însă cu toții au impact asupra electoratului. N-aș folosi cuvântul manipulare, însă eu zic că deocamdată exercităm o funcție pozitivă asupra electoratului, venim cu niște idei pozitive. Din punctul nostru de vedere, care credeți că sunt cei mai puternici adversari ai dumneavoastră? Cei mai puternici adversari, toții sunt adversari puternici. Nu gândim așa în termen de ne războim cu un anumit partid, în niciun caz. Noi îi vedem pe toți ca pe prietenii noștri, cu care, în cazul în care avem de stabilit ceva mai important, putem și colabora la un moment dat. Înțeles. Înțeles. Mulțumesc frumos pentru interviu. Și eu vă mulțumesc.